veni la bucătăria lui Bobert. Și ce anume ne vei prepara azi, șef? Azi voi comunica informații despre procesul necesar preparării combustibilului pentru o formă de viață pe bază de carbon. Asta sună delicios. Începe prin a procesa proteinele și carbohidrații cu ajutorul laserului Hyperpulse. Folosește raza cuantică pentru a plasa rezultatul într-un obiect de gătire rezistent la căldură. Apoi adaugă ulei și lasă-l pe foc timp de 6,72 secunde la 18.700 grade centigrade. Acum ce așteptăm? Operațiunea e finalizată. I-am folosit nucleul atomic pentru a iradia ce e în jur. Asta e în regulă? Afirmativ, este perfect în regulă. Pentru mine. Apoi mai adaugă ulei și restul ingredientelor. Dar o clipă, eu n-am fost de acord cu așa ceva. Apoi începe procesul de fundire. A fost o aromă atât de puternică. Ce fel de ulei e ăsta? Ulei de android. Din ce parte a lumii provine? Din surse locale. De asemenea, am schimbat vita cu o sursă mai sustenabilă de proteine. Sustenabil, foarte bine. Carne de șobolan. Dar nu uita să elimini mai întâi dinții și ghearele. Păi, aici se încheie emisiunea noastră. Veniți alături de noi și săptămâna viitoare pentru un alt episod.